Poker Black Glass, partea a doua. Capitolul 1. There is nothing in my head today. Stăteam așa de un timp, n-aș putea spune cât era ceasul, în casă țineam mereu întuneric. Cu ochii deschiși, pe burtă, vedeam scaunul biroului mai mult vertical, fără relief. Restul mobilelor, negre sau de o culoare incertă, brun închise, neprimind lumină de nicăieri, făceau parte doar dintr-un decor memorat, pe care îl știam prezent. Din când în când trecea o mașină, în general taximetriști fără frică de țigănie. Aveam geamul care dădea în stradă astupat de o pătură pe care o fixasem în lemnărie cu șipcuțe neregulate, luate la întâmplare din magazia de jos, în prima seară în care mă instalasem înapoi, în ianuarie. Auzeam clar motorul turat la curba din fața bisericii și cauciucurile începând să derapeze pe drumul îngust, apoi prin fața casei, înaintând greu pe cele două urme paralele, împingând zăpada bătătorită pe mijloc în funcție de garda la sora mașinii. Știam adică dacă trecea altceva decât un Logan. Nu era o zonă aglomerată, rareori fluxul se ridica astfel încât să devină obișnuință acustică, să le pot pierde șirul. Când s-a trezit Matilda, am simțit trupul mic arcuindu-se deasupra mea. Apoi am auzit-o coborând de pe saltea. Pășea mărunt prin cameră, se întindea, începusem să simt frigul pe care peretele dinspre stradă îl expira. Matilda se învățase să doarmă ca un tampon între mine și peretele înghețat, se tolănea pe o parte și, luând formă de seceră, îmi masca jumătatea de cap ieșită de sub plapumă. Dormeam cu o aură de sfânt negativ, căci era o maidaneză neagră, puiuț încă. Nu prea ne înțelegeam, nici cu măsa nu mă înțelegeam, dormea ca o vită pe dulap sus, unde era mai cald și nu ne folosea la nimic. Le găsisem acolo când m-am mutat, mai era una pe care am alungat-o și doi pui care au murit de frig sau au fost mâncați de dihănii. Era o iarnă grea, se scria că nu mai ninsese atât din 57. Ca acum. 2014. Montasem un scaunel pliant din lemn, înalt, de vreo 20 de centimetri, pe care pusesem lighienașul. În casa aia toate lucrurile erau mici, înguste și niciunul la îndemână. Era tot ce permitea spațiul, mai ales în momentul în care am fost nevoit să mă strâng într-o singură cameră, cea mai mică. M-am spălat repede până la brâu și pe cap, apoi m-am uscat. Acolo, dacă stăteai în picioare lângă sobă, nu era chiar așa rău. Mi-am scos pantalonii și chiloții și în apa cleioasă de la șampon mi-am spălat curul, care nu încăpea în lighean, apoi picioarele, care de asemenea depășeau diametrul de dedesubt al cădiței de plastic. M-am uscat rapid cu un prosop curat, apoi am șters căunelul și zoaiele de pe jos, mi-am pus haine curate, un fes și am ieșit să vărs apa. Am împins ușa mai voinic, parcă, am clătit ligheanul cu 2 pumni de zăpadă aleasă cu grijă de pe lângă temelie, apoi am urcat în bucătărie și am dat drumul la radio. Începea să se încălzească și acolo, lăsasem aragazul pornit și de la brâu în sus curenți calzi își făceau loc în jurul meu, excitându-mă ușor. Am pus un ibric să se înfierbânte și m-am spălat pe dinți lângă mormanul de vase înghețate. Nu curgea apă de vreo săptămână, crăpaseră toate țevile, de la sifonul chiuvetei, la canalizare și de sub robinet până jos, afară, la contor. Iar care nu crăpaseră erau bocnă oricum, pentru că la bucătărie nu era geam, ci placaș fixat cu niște cuie și noaptea, orice aș fi făcut, temperatura scădea sub 0 grade. De la oala cu mâncare, la pastă de dinți și șampon, tot ce conta țineam în frigider să nu înghețe. Am simțit nevoia să fumez și să stau jos cât fumez, dar în bucătărie nu era loc de scaune. Țineam doar o masă care se clătina, oricâte scânduri aș fi bătut eu între picioare, frigiderul, un aragaz și 2 rafturi. Urcasem și coborâsem ca o pisică, mă obosisem cu baia și mi-era foame, așa că am pus la încălzit un castron cu supă în microunde și m-am întors în cameră. M-am așezat lângă birou, am dat drumul la internet și am aprins țigărușa. Era 6:20, oamenii se trezeau, începeau să trimită e-mail-uri. Eu nu prea aveam ce căuta la computer, în afară de Irina nu-mi scria nimeni și totuși îmi verificam căsuța în fiecare dimineață, mai băleam ochii la ziare, în funcție de câtă treabă aveam și de dispoziție. Matilda, zgribulită, intrase și ea în cameră, a zdrângănit pe lângă castronul cu boabe, a făcut miau-miau, cum are ea obiceiul de a dubla scurt, apoi mi-a sărit în brațe și s-a culcat pe coapsele mele. De bine, de rău, începea o nouă zi și spre nenorocul meu era sâmbătă. Nu era nimic complicat. Nu aveam nimic de descălcit, dimpotrivă. Viața mea se simplificase uimitor în ultimele luni. După 20 de ani, terminasem cu școlile, eram calificat. Chiar dacă nu lucram în domeniu, aveam un loc de muncă bun și sigur, unde eram chemat uneori peste program, iar eu mă duceam bucuros, neavând mare lucru de făcut. Chiar dacă eram mediocru, puneam, cum se spune, suflet în ceea ce făceam.
Acceptam sfaturi, părerile contrarii le țineam pentru mine, fără remușcări, iar viața mea, din punctul ăsta de vedere, nu era deloc rea. În ultimul timp, nu mai frecasem decât niște bonusuri ridicate la fileu. Renunțasem cu crize bruște la poker și la orice alt joc de noroc. Cu totul, renunțasem din primăvară și nu mai stăteam cu frica în spate că s-ar putea duce totul de râpă. În martie fusese introdus impozitul pe câștigurile din jocurile de noroc online, așa că nu mai renta decât dacă învârteai sute de mii, ceea ce nu mai era cazul. Totul se terminase deja, iar asta cumva îmi dădea satisfacția că ieșisem destul de curat, că nu mai trebuise să dezleg firele înodate ale fiscalității, că fusese suficient să le tai și să ascund gemul. Aveam ceva bani puși deoparte, chiria pe care o plăteam pentru casa din strada Sfinților era infimă, iar imobilul figura ca fiind debranșat de la curent, deși, prin panoul antic de siguranță, mai trecea cât un fior electric. Îl simțeam, ca orice altceva din casa aia, era la limita suportabilă a organicului. Atunci când aprindeam al doilea bec, o veioză, de cele mai multe ori, căci n-aveam prea multe de făcut seara, așa că citeam până mi se făcea somn, circuitele păreau să împing ardelenește albinele amorțite peste iarnă în pereții umpluși cu stufăriși. Apa fusese sistată și ea până la remedierea defecțiunilor. Internet aveam de la primăria capitalei și de la tatăl nostru care este în ceruri și care, de acolo, îngăduia Wi-Fi și peste cartierul armenesc, așa că mă mulțumeam cu un salariu nemeritat de cadru inferior al unei instituții, plus câteva cursuri predate la universitate, de unde mai scoteam ceva ca pentru țigări, refuzând orice altă propunere de angajare pentru a nu mai avea de-a face cu oameni și mutre noi, pentru o viață fără dan social și, mai cursiv, pentru a avea timp să-mi văd ale mele. O dată pe săptămână îmi permiteam să umblu la contul secret și să-mi fac poftele. Atunci transferam câteva zeci de ore și pariam pe curse, privind în monitorul laptopului cum ogarul pe care mizasem ratează o ieșire din curbă sau cum dimpotrivă, pe ultima lungime, aleargă fără să mai simtă din urmă răsuflarea vreunui adversar, fin, cu coapsele lucind în bătaia reflectoarelor, rămânând uneori mai bine de 2 secunde blocat în imaginea transmisă live, cu labele din față formând, îndoite pe pământ, un unghi ascuțit, în timp ce labele din spate le depășeau cu o centimă în aer. Rareori aveam o dispoziție mai bună decât cea din timpul curselor, când totul se termina, iar în momente ca acelea nu mă împotriveam să ies și să mă plimb pe străduțe, până când crivățul iernii mă obosea și mă făcea să caut din ochi, încruntat, cel mai apropiat bar în care să intru. Să-mi amintesc dragostea și visurile mele, care atât de stupid mă părăsiseră. Să cad într-o fadă reverie, în timp ce curentul cald și umed de lângă ușa toaletei îmi înfiora umerii, precum autumnalul boltăreț, un vânt sudic, moale, care vestea ploile nesfârșite din luna noiembrie.